Care sunt cele mai nocive și cele mai cu succes la teorii despre antivacciniste? Da, evident. Evident, pe vaccinare este foarte, foarte dificil, pentru că, cum să spun, există această separație între ce decizi tu ca adult să crezi și ceea ce decizi să crezi pentru alții. Unde ai responsabilitate, nu ai doar dreptul de a decide. Și atunci când decizi pentru tine că vrei să nu faci un tratament, gen, ai descoperit că ai cancer și nu vrei să faci tratamentul, ești adult, ai hotărât că nu vrei, că nu vrei să te simți rău, că nu vrei să iei drog, diverse medicamente, că nu vrei să faci chirurgie, că nu vrei să faci un alta, și ești împăcat cu asta și toată familia ta te înțelege, ești adult. Și dacă ai remisie spontană, minunat, dacă ajungem în metastază, asta a fost decizia ta. Și este ok. Nimeni nu are dreptul să-ți ia acest, să te ducă cu forța la, la tratament, ca adult. Există însă o altă etapă când decidem pentru copii. Și aici este foarte, foarte dificil să faci separația între ce crezi tu că e bine pentru persoana respectivă și ceea ce este cu adevărat bine pentru persoana respectivă, pentru copil. De asta există ghiduri complexe și, mă rog, vorbim și de legea drepturilor copilului, dar de asta există, în general, părinții sunt cei care iau decizia, pentru că se presupune că iau decizia cea mai bună pentru copil. Nu cea mai bună conform cu ce cred ei, ci cea mai bună pentru copil. Vaccinarea intră aici în decizia cea mai bună pentru copil, pentru că știm de 223 de ani că vaccinarea salvează vieți. Și este, în mod normal, ar fi suficient dacă acei părinți n-ar fi vulnerabili la propagandă și manipulare și n-ar prinde o teamă nejustificată dacă nu li s-ar spune că copiii pot face diverse boli, să zicem, care pot fi considerate grave, dar de obicei nu sunt asociate și tot așa. Deci asta este, o văd ca și o chestiune insidioasă. Vaccinarea este baza științei, baza științei medicale. Este disponibilă umanității dinainte de a putea numi medicina ca și disciplină științifică, care urmează procese, urmează studii și tot așa. Deci vaccinarea este dinainte de asta și totuși a reușit în mod empiric să creeze să se creeze ca și știință, să fie fundamentul pe care construim sănătatea publică, imunologia, bacteriologia și multe alte chestiuni conexe, inclusiv genetica. Și vaccinarea este la bază, vaccinologia este baza tuturor acestor trepte ale științei de care beneficiem astăzi. Vorbisem de cancer, imunoterapia în cancer este noua frontieră și în principiu este inspirată din conceptul vaccinării. Deci vorbim de o tehnică din 2016-15, poate un pic mai înainte dezvoltată, dar aplicată începând de deceniul acesta. Și o idee pornită în 1796 și sunt legate, sunt același lucru. Deci această teamă de vaccinare este practic o extrem de periculoasă, pentru că e legată de toate celelalte. Și apoi sunt practic tot ce mai poți face. Îți poți face singur, ignorând medicina și afectându-te doar pe tine, e ok. Dacă te afectezi doar pe tine, din punctul meu de vedere, ești adult și îți asumi, nu o să mă lupt să te protejezi pe tine dacă asta e, vrei și înțelegi cu adevărat ce se întâmplă. Dacă nu înțelegi ce se întâmplă, dacă tu ești păcălit, atunci e o problemă. Dacă ești mințit ca să-ți se vândă ceva, atunci e o problemă. Dacă ți se spune că miraculosul... să nu intru în probleme legale, că m-am mai avut anterior, miraculosul curățitor de colon îți va vindeca nu știu ce boli, atunci ești mințit. Pentru că nu se va întâmpla asta. Și atunci, dacă ești mințit, intrăm într-o altă bucată de lege unde este fraudă. Mai sunt conspirații și astfel de credințe variate unde lumea este condusă de către cine știe ce ordin malefic sau vor să ne omoare cu toții sau cel puțin o treime din populația globului trebuie să moară și tot așa. Chestiuni care nu fac decât să fie așa un narativ supra
asupra, să fie un fel de poveste pe care apoi o poți adăuga în orice conspirație vrei tu. Vor să ne omoare pe toți, prin urmare vaccinarea nu e bună. Vor să ne omoare pe toți, prin urmare trebuie să bei apă cu aluminiu. Vor să ne omoare pe toți, prin urmare trebuie să mănânci doar mâncare de la magazinul meu și tot așa. Adică pot fi foarte ușor adăugate în orice fel de conspirație vrei, dacă nu știi să zici stop, asta este stupid. Ceva nu funcționează, logica se rupe. Mi-a adus vorba despre părinți care decid pentru copii. Uh-huh. Chiar acum, recent, am citit la tine pe blog o poveste foarte frumoasă, da, despre cum pe, tot așa pe Facebook ai găsit o mămică care renunțase, încetase să-i mai dea, da, copilul ei tratament, să-l mai ducă la tratament. Da, și era un caz de leucemie. A fost, bine, pentru mine o poveste veche, are 3 ani, adică este o chestiune în care n-am spus multă vreme ce s-a întâmplat acolo și nu știu nici exact cât de mare a fost rolul meu. Știu doar că am sunat la spitale, știu că am sunat la protecția copilului și că am sunat la organizații care s-au băgat cu protecția, mă rog, cu îngrijirea copiilor care au astfel de boli. Și am încercat să aflu informație suficientă ca să ajungă cineva la acel părinte. Pentru că era într-un loc vulnerabil și nu o judec pe ea, era într-un loc vulnerabil și a fost cumva convinsă că asta e o idee bună, să retragă tratamentul, să oprească tratamentul și să facă nimic în esență pentru copil. Asta este, da, este foarte dificil să vezi diferența. Când ești tu adult care zici, băi, nu mai pot. Nu mai pot să iau medicamentul ăsta. Nu mai vreau, mă doare, diverse. Și zici, nu, copilul meu nu va mai trece prin asta. E foarte dificil să faci diferența, dar în cazul leucemiei, acel tratament care durează 2 ani, este chinuitor, are 90% șanse de succes. 85-90% suntem acolo, este foarte mult, este foarte bine, este ca și cum ai puține lucruri sunt așa de succes. Dacă avem rate de probabilitate 90% la liceu, suntem fericiți. Adică multe lucruri este un lucru de succes să ai 80-85% rate de succes și nici nu revine ulterior, adică este vorba de copil tratat în copilărie, chiar dacă s-a chinuit și apoi e ok. Face transplant, sigur, sunt alte, nu doar tratamentul, nu doar chimioterapia, dar sunt toate etapele. Și acel copil a fost adus înapoi relativ repede, deci nu știu dacă a fost doar o etapă pentru mamă sau chiar a ajuns cineva la ea, nu m-a informat nimeni și nici n-am vrut informație neapărat. S-a dus înapoi la spital și apoi urmăresc din când în când, mă uit să văd că e totul bine. Doar pentru că acum au trecut 4-3 ani, mi se pare, suntem aproape de acel cut-off la bolnavii de cancer la 5 ani. Se măsoară cât de mulți au supraviețuit. Sunt aproape de acel cut-off și vreau să văd că trece de acel cut-off. Cât de la 5 ani încolo, se consideră că suntem ok. Să mai facem cu la 10 ani, dar nu știu dacă mai există Facebook până atunci. Cred că am făcut un lucru bun și până acum așa se vede. Și în același timp sunt sigur că dacă nu era mama și tată să vină înapoi la spital, acolo ar fi fost o tragedie.